cer e doar una, cu greutăți și încercări, cu lacrimi și cu suspine, doar ea te duce spre cel ce-ți aduce lumină, viață și pace îți dă-n dar. Iar cel ce-a murit pe o cruce, răbdând greul drum spre calvar, spre cel ce-ți aduce lumină, viață și pace îți dă-n dar. Iar cel ce-a murit pe o cruce, răbdând greul drum spre calvar. Calea spre cer te desparte de tot ce e încă lumesc, de poftele rele ale lumii, în care și azi tu trăiești. Doar calea ce duce la viață e calea cea sfântă lui Iisus, iar calea cea largă-i pierzarea, e focul cel veșnic nestins. Doar calea ce duce la viață e calea cea sfântă lui Iisus, iar calea cea largă-i pierzarea, e focul cel veșnic nestins. Calea, viața, adevărul, Iisus al nostru Salvator, gândește-te astăzi și alege, cu El niciodată n-o să mor. Iisus este Domnul vieții, cel veșnic Dumnezeu minunat. El prin moartea cea de pe cruce, pe oameni la viață i-a chemat. Chiar moartea Domnul a biruit-o, din morți glorios a înviat, și sângele astăzi mai spală pe aceia ce calea i-a urmat. Iisus este Domnul vieții, cel veșnic Dumnezeu minunat. El prin moartea cea de pe cruce, pe oameni la viață i-a chemat. Psalmul 42, versetele 3 și 5. Cu lacrimi mă hrănesc zi și noapte, când mi se zice fără încetare, unde este Dumnezeul tău? Pentru ce te mâhnești, suflete, și gemi în lăuntrul meu? Nădăjduiește în Dumnezeu, căci iarăși îl voi lăuda. El este mântuirea mea și Dumnezeul meu. Unde mă voi duce departe de Duhul tău? Unde pot fugi departe de fața ta? În ceruri sus, jos pe pământ și chiar în hău, ești Dumnezeu, ți se cuvine slava. Tu m-ai țesut în pântecele mamei mele, mi-ai scris în cartea ta și zilele și anii. Ochii tăi mă veghează, îmi știi gândurile, mi-ai fost alături în multele-mi strădanii, căci m-am rugat adeseori cu stăruință, iar lacrimile îmi secau în grea durere. Tot ce aveam era un sâmbur de credință și cât înjam după duioasă-ți mângâiere. Știam că ești atotputernic și temut, însă de fiecare dată m-au surprins înțelepciunea și iubirea ta de neîntrecut, ce-au adus biruința când mă vedeam învins.
și mă întorc mereu smerit în cămăruță să-ți mulțumesc că îmi veghezi viața. Lacrimi de uimire și recunoștință îmi scald atunci în voie fața. Amin. Uimit de atâta bogăție ce am găsit-o, Doamne, în Tine. Mă întreb ce-aș fi
Mulțumim lui Dumnezeu că avem din nou ocazia să avem o părtășie duhovnicească împreună, apropiindu-ne de cuvântul lui Dumnezeu. Chiar dacă fizic suntem despărțiți, Duhul lui Dumnezeu despre care vorbim astăzi și spre care se îndreaptă inima noastră astăzi, este Cel care anulează distanțele și unește inimile noastre înaintea lui Dumnezeu. Să cerem binecuvântarea lui Dumnezeu și să ne închinăm lui în rugăciune. Doamne Dumnezeule, atotputernic și sfânt, îți mulțumim pentru harul acesta de a sta din nou înaintea cuvântului Tău. Îți mulțumim pentru amintirea sfântă a zilei aceleia binecuvântate, a revărsării Duhului Sfânt la cinzecime peste credincioșii, ucenicii Tăi din prima generație a bisericii. Te rugăm frumos, Doamne Dumnezeule, aceeași flacără a Duhului Sfânt, lasă-o să aprindă inima fiecăruia din noi în această zi. Să ne bucurăm de revărsarea deplină a prezenței Tale prin Duhul Sfânt, să simțim puterea Lui sfințitoare și înnoitoare în viețile noastre. Ne închinăm înaintea Ta, Doamne Dumnezeule, prin Domnul Iisus Hristos. Te rugăm frumos, dă-ne descoperire și har din cuvântul Tău și lasă în viețile noastre, în inimile noastre, puterea aceasta reală a Duhului Sfânt. Slăvit să fii, Doamne Dumnezeule, în numele Domnului Iisus, de acum și pururea. Amin. Dorim să citim un pasaj din Cuvântul lui Dumnezeu, din cartea tulburător de frumoasă și de actuală mereu, Faptele Apostolilor. Vom citi un pasaj în care este relatată pogorârea Duhului Sfânt în casa omului credincios, sutașul Corneliu. Vom începe citirea aceasta din capitolul 10, din Cartea Faptele Apostolilor, începând cu versetul 37. Știți vorba făcută prin toată Iudeea, începând din Galileea, în urma botezului propovăduit de Ioan. Cum Dumnezeu a uns cu Duhul Sfânt și cu putere pe Iisus din Nazaret, care umbla din loc în loc, făcea bine și vindeca pe toți cei ce erau apăsați de diavolul, căci Dumnezeu era cu el. Noi suntem martori a tot ce a făcut el în țara iudeilor și în Ierusalim. Ei l-au omorât, atârnându-l pe lemn, dar Dumnezeu l-a înviat a treia zi și a îngăduit să se arate nu la tot norodul, ci nouă, martorilor aleși mai dinainte de Dumnezeu, nouă, care am mâncat și am băut împreună cu El după ce a înviat din morți. Iisus ne-a poruncit să propovăduim norodului și să mărturisim că El a fost rânduit de Dumnezeu, judecătorul celor vii și al celor morți. Toți prorocii mărturisesc despre El, că oricine crede în El capătă prin numele Lui iertarea păcatelor. Pe când rostea Petru cuvintele acestea, s-a coborât Duhul Sfânt peste toți cei ce ascultau cuvântul. Toți credincioșii tăiați împrejur, care veniseră cu Petru, au rămas uimiți când au văzut că darul Duhului Sfânt s-a vărsat și peste neamuri, căci îi auzeau vorbind în limbi și mărind pe Dumnezeu. Atunci Petru a zis: se poate opri apa ca să nu fie botezați aceștia care au primit Duhul Sfânt ca și noi? Și a poruncit să fie botezați în numele Domnului Iisus Hristos. Atunci l-au rugat să mai rămână câteva zile la ei. Amin. Am ales pasajul acesta
pentru că el prezintă un lucru esențial pentru noi, credincioșii de astăzi, și peste toți cei ce au urmat de la acea generație a întâilor creștini. Și anume, ceea ce spune în versetul 47, aceștia care au primit Duhul Sfânt ca și noi. Apostolul Petru spune despre cei din casa lui Corneliu, aceasta este concluzia lui. Au primit Duhul Sfânt ca și noi. Aceste două cuvinte rezumă în ele două adevăruri mari despre ceea ce s-a întâmplat mai întâi la Rusalii în Ierusalim și apoi, iată că și în cetatea aceasta, Cezarea, în care locuia sutașul Corneliu. Este revărsarea Duhului Sfânt ca o experiență identică pentru toți credincioșii care au avut parte de ea. Ca și noi au rămas uimiți Petru și cei care veniseră cu el. Și în al doilea rând, marele adevăr, că această experiență este o experiență pe care fiecare credincios trebuie să o aibă. Fiecare din noi. Au avut-o Petru și cei 120 de credincioși care erau cu el la cincizecime. Au avut-o apoi credincioșii din Samaria, care au primit cuvântul și la care s-a coborât apostolul Petru împreună cu Ioan și punându-și mâinile peste ei și rugându-se, aceia au primit Duhul Sfânt. Și Simon, care era acolo, Simon magul acela, spune cuvântul, a văzut darul Duhului Sfânt care s-a coborât acolo. Deci era o prezență vizibilă, o experiență care se putea vedea. Și apoi au avut-o, iată, credincioșii aceștia din casa lui Corneliu. Și au avut-o mai târziu ucenicii din Efes, despre care spune cuvântul că erau acolo foști ucenici ai lui Ioan, pentru care apostolul Pavel s-a rugat și au primit Duhul Sfânt și vorbeau în limbi, slăvindu-L pe Dumnezeu. Nu este acesta un subiect de polemică teologică cu cineva. Nu este niciun argument de superioritate spirituală a cuiva. Nu este niciun motiv de separare sfidătoare a unei partide din biserică, ci este un dar al lui Dumnezeu. Este o împlinire a promisiunii Domnului Isus lăsată ucenicilor săi. Domnul Isus a spus, voi veți primi o putere de sus când se va coborî Duhul Sfânt peste voi. O experiență de aceeași natură, o experiență care se repetă, iată, de-a lungul generațiilor, cu fiecare credincios. Aceasta, spune apostolul Petru, este o făgăduință pe care Dumnezeu a făcut-o pentru voi, pentru copiii voștri și pentru cei ce sunt departe acum, în oricât de mare număr îi va chema Domnul Dumnezeul nostru. Este o lucrare minunată și care trebuie să fie mereu și mereu repetată în viața fiecărui credincios din fiecare generație. Și apostolul Petru s-a întors după această experiență din casa lui Corneliu, s-a întors la Ierusalim, la miile de credincioși care erau iudei proaspăt întorși la Dumnezeu și iată ce le spune apostolul Petru în capitolul care urmează despre această experiență. Le spune ce s-a întâmplat acolo, reia această întâmplare duhovnicească și spune pe pagina cealaltă a Scripturii, cum am început să vorbesc, Duhul Sfânt s-a coborât peste ei ca și peste noi la început și mi-am adus aminte de vorba Domnului cum a zis, Ioan a botezat cu apă, dar voi veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Și apoi trage această foarte frumoasă concluzie în versetul 17 care urmează. Deci dacă Dumnezeu
le-a dat același dar ca și nouă, care am crezut în Domnul Isus Hristos. Cine eram eu să mă împotrivesc lui Dumnezeu? Cred că aceasta este definiția cea mai frumoasă a revărsării Duhului Sfânt. Este un dar pe care Dumnezeu îl dă celor ce cred în numele Domnului Isus Hristos. Pentru toți, a spus Apostolul Petru la Cincizecime, ca și noi, spune Apostolul Petru în casa lui Corneliu. Acesta este marele motiv de bucurie, dar și marele examen la fiecare sărbătoare de Rusalii. Este examinarea aceasta pe care fiecare din noi trebuie să ne o facem. Cum este experiența mea concretă, personală, pusă alături de standardul real al cuvântului lui Dumnezeu? Am pretenția și dumneavoastră aveți pretenția că și noi credem în Domnul Isus, cum a crezut și Petru, cum au crezut și miile de credincioși contemporani cu ei. Și apostolul spune, Dumnezeu le-a dat același dar ca și nouă care am crezut în Domnul Isus. Dacă și noi credem în Domnul Isus, experiențele noastre reale, manifestările puternice ale Duhului Sfânt sunt prezente și în viața noastră, cum au fost în viața lor? Am putea spune și eu și fiecare din dumneavoastră, cum s-a spus despre cei din casa lui Corneliu, au primit același dar ca și noi. Desigur, nu ne așteptăm să avem aceleași daruri harismatice ca și Petru, dar din punct de vedere al revărsării Duhului Sfânt, plinătatea Duhului Sfânt au avut-o toți credincioșii și este chemarea pe care Dumnezeu vrea să o aibă fiecare din noi. De altfel, în capitolul 4 din această carte a Faptelor Apostolilor, după ce Ioan și Petru s-au întors de la Sinedriu, după ce au fost mustrați că ei vestesc cu putere numele Domnului Isus Hristos, când s-au întors la ai lor, spune cuvântul, toți și-au ridicat glasul împreună în rugăciune înaintea lui Dumnezeu și apoi spune cuvântul că s-a cutremurat casa în care erau adunați și acolo în capitolul 4 spune cuvântul și toți s-au umplut de Duhul Sfânt. Toți s-au umplut de Duhul Sfânt. Cât de mult seamănă viața și experiența mea creștină cu viața și experiențele celor care sunt personajele acestei cărți, cei dintâi creștini adevărați care au înfăptuit și care au scris aceste lucruri uluitoare din această carte. Sigur, cartea se numește Cartea Faptele Apostolilor, ale apostolilor, dar acesta este doar un titlu care nu acoperă toate miile de personaje ale acestei cărți. Cartea, de fapt, are un personaj colectiv, biserica proaspăt născută, biserica lui Dumnezeu adevărată și peste care s-a revărsat Duhul Sfânt. Miile de credincioși din toate neamurile lumii de atunci, din toate colțurile lumii cunoscute de atunci, de toate condițiile sociale, robi și oameni liberi, învățați și neînvățați, dar care au avut toți în comun ceva care i-a unit și i-a diferențiat de cei din jur și ceva care le-a dat puterea să cutremure din temelii lumea cunoscută de atunci, o întreagă lume, să schimbe definitiv societatea în care trăiau și mai ales să facă cunoscut un nume proclamat mai presus de cel al împăraților lumii de atunci, un nume mai presus decât orice alt nume care a adus speranță și mântuire milioanelor de oameni, numele lui Isus Hristos.
acest ceva care îi diferenția, acest ceva care le dădea această putere, era flacăra aprinsă a rusalilor, era prezența vizibilă și palpabilă, prezența supranaturală a Duhului Sfânt în viețile lor. Nu a fost doar o experiență singulară, ci a fost o realitate permanentă, în formă continuă. A fost împlinirea frumoasă a făgăduinței făcute de Domnul Isus atunci când le-a spus ucenicilor: eu plec la Tatăl, dar nu vă voi lăsa singuri. Vă voi trimite un alt mângâietor sau un alt apărător sau un alt mijlocitor care va fi cu voi și care va rămâne în voi, și anume Duhul adevărului. Și făgăduința aceasta, așa cum spuneam, a fost întărită când Domnul Isus s-a înălțat la cer din mijlocul ucenicilor și le-a spus că ei vor avea harul acesta să primească o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste ei. Despre ce putere este vorba? Este vorba în mod deosebit de o putere a Duhului Sfânt, de o latură a puterii Duhului Sfânt de care este mare nevoie și astăzi. Și voi reciti cuvintele pe care credincioșii aceia de la Ierusalim, la care s-a întors apostolul Petru după ce Corneliu și cei din casa lui au primit Duhul Sfânt. Și iată ce spun ei: după ce au auzit aceste lucruri, s-au potolit, au slăvit pe Dumnezeu și au zis un lucru care m-a mișcat. Au spus: Dumnezeu a dat deci și neamurilor pocăință ca să aibă viața. Ca să aibă viața. Aceasta a fost concluzia lor. Duhul Sfânt s-a revărsat peste ei, le-a spus apostolul Petru, și ei au tras această concluzie. Deci Dumnezeu s-a atins de ei ca să aibă viața. Pentru că aceasta este cea mai necesară manifestare a Duhului Sfânt în viața credinciosului botezat cu Duhul Sfânt. Duhul aduce viața, slăvit să fie Dumnezeu. De aceea, în Cartea Romanilor, la capitolul 8, care este dedicat lucrării Duhului Sfânt în viața credinciosului, apostolul Petru începe acel capitol 8 spunând: legea Duhului de viață în Hristos Iisus m-a izbăvit de legea păcatului și a morții. Îl numește legea Duhului de viață, pentru că un semn real al prezenței Duhului Sfânt în viața unui credincios este viața. Pulsează viața în cel care are Duhul lui Dumnezeu, pentru că, spune cuvântul în Cartea Corintenilor la capitolul 15, capitolul acela mare al învierii, spune despre Domnul Iisus: El a fost făcut un duh dătător de viață. Și acolo unde este viață, este clocot, este vigoare, este vitalitate duhovnicească, este sănătate spirituală și este rodire. Încă din Vechiul Testament, în cartea prorocului Ezechiel, la capitolul 47, este imaginea aceea grandioasă a apei sfinte, a râului dătător de viață, care iasă de sub pragul casei lui Dumnezeu. Este imaginea aceea grandioasă, cum spuneam. Prorocul Vechiului Testament, Ezechiel, vede prin Duhul profetic această revărsare a Duhului Sfânt de mai târziu și el o relatează sub forma unui râu care izvorăște de sub pragul casei lui Dumnezeu. Ezechiel, capitolul 47. Vă este cu siguranță cunoscut, dar este minunat să ne apropiem puțin de această imagine. Știți că el a intrat treptat în râul acela. A intrat
până la glesne, apoi a înaintat și a ajuns apa la genunchi, apoi a ajuns apa la brâu și spune el, am măsurat iarăși 1000 de coți și atunci era un râu pe care nu-l puteam trece, căci apa era atât de adâncă încât trebuia să înot. Un râu care nu se poate trece. Și apoi, îngerul care stătea de vorbă cu el a început să-i spună, ai văzut Fiul omului? Și spune în versetul 8, el mi-a zis, apa aceasta curge spre ținutul de răsărit, se coboară în câmpie și se varsă în mare. Și acum urmează ceva foarte frumos. Și vărsându-se în mare, apele mării se vor vindeca. Și continuă cu această frumoasă imagine. Apa aceasta curge spre ținutul de răsărit, se coboară în câmpie, se varsă în mare și, vărsându-se, apele mării se vor vindeca. Orice făptură vie care se mișcă va trăi pretutindeni pe unde va curge râul și vor fi o mulțime de pești, căci ori pe unde va ajunge apa aceasta, apele se vor face sănătoase și pretutindeni pe unde va ajunge râul acesta va fi viață. Aceasta este efectul Duhului Sfânt. Oriunde ajunge El, va fi viață și va fi rodire foarte frumoasă. Pentru că în versetul 12 cuvântul spune, dar lângă râul acesta, pe malurile lui, de amândouă părțile, vor crește tot felul de pomi roditori. Frunza lor nu se va vesteji și roadele lor nu se vor sfârși. În fiecare lună vor face roade noi, pentru că apele vor ieși din sfântul locaș. Roadele lor vor sluji ca hrană și frunzele lor ca leac. Este viață din belșug acolo unde ajunge râul acesta. Apoi este rodire din belșug. Vor fi tot felul de pomi roditori. Roada Duhului Sfânt cu toată varietatea ei de lucrări duhovnicești și va fi hrană și frunzele lor vor fi leac. Un duh dătător de viață. Domnul Iisus aduce viață prin Duhul Său în Duhul nostru. Mă întorc la ceea ce spunea Apostolul Petru. Ca și noi, experiența aceasta, neamurile să aibă viața, pentru că unde este Duhul lui Dumnezeu, unde este apa vieții a lui Dumnezeu, acolo este viața, ca și noi. Dar el este Petru, Marele Apostol. Putem avea și noi aceleași experiențe ca el? Putem face noi aceleași lucrări ca el? Avem noi oare aceeași măsură a ungerii cu Duhul Sfânt și aceeași măsură a puterii Duhului Sfânt ca el? E mare nevoie să ne cunoaștem măsura reală a Duhului Sfânt dat fiecăruia dintre noi. Pentru că fiecare din noi are o măsură a Duhului care este dată. Unul singur este cel care a primit Duhul Sfânt fără măsură și acesta este Domnul Iisus. Am început citind despre faptul că Dumnezeu a uns cu Duhul Sfânt pe Domnul Iisus din Nazaret. Și cuvântul spune în Evanghelie, lui Tatăl nu i-a dat Duhul cu măsură. Domnul Iisus Hristos este singurul care n-a avut niciun fel de limitare a măsurii Duhului Sfânt, pentru că El era una cu Tatăl și El era una cu Duhul. Dar noi avem fiecare din noi o măsură pe care trebuie să o cunoaștem. De aceea spune Apostolul Pavel în Cartea Romanilor, capitolul 12, fiecare din noi trebuie să știe. Prin harul care mi-a fost dat, eu spun, fiecăruia dintre voi
să nu aibă despre sine o părere mai înaltă decât se cuvine, ci să aibă simțiri cumpătate despre sine, potrivit cu măsura de credință pe care a împărțit-o Dumnezeu fiecăruia. Măsura de credință sau măsura ungerii Duhului Sfânt, care este dată fiecăruia după cum Dumnezeu a voit. E tragic să crezi că ai o măsură mai mare decât ți-a împărțit Dumnezeu și să încerci să faci lucrări pe care Dumnezeu nu ți-a spus să le faci. Așa cum s-a întâmplat cu fia aceea a lui Sceva. Am cunoscut oameni a căror viață a fost mutilată în sens duhovnicesc, datorită faptului că nu și-au cunoscut măsura reală a lucrării lor duhovnicești și au căutat să facă lucrări mai mari decât era măsura lor. Au căutat să fie proroci, au căutat să aibă vedenii, au avut pretenții să săvârșească minuni și măsura pe care Dumnezeu le-a dat-o nu a fost aceasta. Așa cum spun, este tragic să crezi că ai o măsură mai mare decât ți-a împărțit Dumnezeu. Dar există și cealaltă deficiență dureroasă. Să te mulțumești cu o măsură mai mică din Duhul pe care Dumnezeu vrea să ți-l dea. Să te mulțumești cu mai puțin. Și vasul tău, atât cât este el, mare sau mic, să nu fie plin de plinătatea Duhului lui Dumnezeu care îți este destinată ție. Nu știu cât este măsura vasului meu, dar știu și vreau, și eu vreau, și Dumnezeu vrea ca vasul meu să fie plin. Nu mă pot compara cu Petru, ca învergură a lucrării lui, dar pot și sunt chemat și eu și dumneavoastră fiecare să trăim aceeași continuitate a prezenței lui Dumnezeu prin Duhul Sfânt în viața mea. De fapt, aceasta mă uimește și mă stârnește în Duhul meu. Permanența prezenței Duhului Sfânt în viața lor. Prezența continuă. De fapt, Petru venea acolo în casa lui Corneliu după ce a avut o vedenie și a fost într-o răpire sufletească. A văzut vedenia aceea cu vasul acela plin de viețuitoare. Și apoi Duhul i-a zis, atenție, Duhul a comunicat cu el și a zis, iată 3 oameni care te așteaptă, 3 oameni care te caută. Și acești 3 oameni veneau din partea lui Corneliu, după ce Corneliu a văzut și a vorbit în chip minunat cu un înger. Toate aceste prezențe ale Duhului Sfânt, ale supranaturalului în viața lor, m-au stârnit în Duhul meu, pentru că de această prezență este nevoie și de prezența aceasta permanentă. Apostolul Petru, de fapt, venise acolo după ce tocmai o înviase pe Tabita și cu puțin mai înainte el l-a vindecat pe ologul Enea, căruia a spus, Iisus Hristos te vindecă, ridică-ți patul. Și mai înainte, în cartea aceasta frumoasă, este relatată experiența lui Filip, cel căruia Duhul i-a spus, a comunicat cu el în chip foarte lămurit și a spus, du-te pe drumul care se coboară la Gaza. Și apoi Duhul din nou a vorbit și a spus în mod foarte concret, ajunge carul acesta în care era famenul etiopian. Este ca o tornadă, este ca o avalanșă de lucrări miraculoase, de fapte ale apostolilor. De fapt, nu sunt faptele lor, sunt faptele Duhului Sfânt. Acesta ar fi titlul cel mai corect al cărții, cartea care nu se încheie cu un amin la finalul ei. Veți vedea pe ultima pagină a acestei cărți, nu este cuvântul amin, pentru că de fapt cartea aceasta este menită să nu se încheie până la venirea Domnului Isus, pentru că fiecare din noi este chemat să scrie propriul său capitol, capitolul său personal, de fapte lucrate de Duhul Sfânt
în viața lui și prin viața lui. Nu pot fi de aceeași anvergură ca ale lor, dar pot și ar trebui să aibă aceeași cadență regulată, să fie aceeași prezență permanentă a Duhului Sfânt în viața lor. Fiți plini de Duh, spune cuvântul. Și aceasta nu este o cerință doar la Rusalii, ci este cerința de fiecare zi. Închei amintindu-vă cuvintele Domnului Isus când s-a despărțit de ucenicii săi și le-a spus: eu sunt cu voi în toate zilele. Foarte interesant. Domnul Isus spune: eu sunt la timpul prezent. Nu spune voi fi cu voi, ci spune la timpul prezent. Pentru că Duhul Sfânt trebuie să fie o prezență reală în fiecare clipă. Să ne întărim în omul nostru dinăuntru, în așa fel încât, prin Duhul Sfânt, Domnul Iisus Hristos să locuiască în inimile noastre. La măsura plinătății vasului nostru, Dumnezeu să ne ajute. Atât cât este vasul meu, mare sau mic, vreau să fie plin. Dumnezeu să ne ajute. Amin. Cei ce se încred în Cel atotputernic, cei ce-și pun nădejdea în Cel ce este veșnic, cei ce se încred în Domnul Dumnezeu, nu vor fi lăsați în voia celui rău. În Tine mă încred, orice s-ar întâmpla, iar de pământul rodul nu-și va da, iar de nu va fi ploaie pe câmpie, Tu-mi trimiți ajutorul ca lui Ilie. Cei ce în orice zi spre Domnul se îndreaptă, nu vor duce lipsă de pâine și de apă, care înspre El se îndreaptă cu rugăciune, nu vor duce lipsă de niciun bine. În Tine mă încred, orice s-ar întâmpla, iar de pământul rodul nu-și va da, iar de nu va fi ploaie pe câmpie, Tu-mi trimiți ajutorul ca lui Ilie. Uită-te pe ceam, privește la vrăbioară, cât e de voioasă, ce frumos zboară. Ea nu seamănă, Domnul o îngrijește, cât mai mult pe tine Domnul te păzește. În Tine mă încred, orice s-ar întâmpla, iar de pământul rodul nu-și va da, iar de nu va fi ploaie pe câmpie, Tu-mi trimiți ajutorul ca lui Ilie. În Tine mă încred, orice s-ar întâmpla, iar de pământul rodul nu-și va da, iar de nu va
ploaie pe câmpie, Tu-mi trimiți ajutorul ca lui